Noi am trimis situația. Și ISU este cel care, de fapt, propune acordarea acestei motori. Eu am o situație la NAC, acolo un sat care este izolat la 8 km de DL. Acolo am lucrat 2 zile cu autocrederi și cu această situație. Nu știu care este modalitatea de abordare, dar... Ședința ISU pentru repartizarea motorinii, dar motorina nu e repartizată de către ISU. Deci noi n-am modificat nici curios. În ce privește suma de 10.000 de lei, am scos o hotărâre la ISU în care, cred noi, toate orașele au fost afectate de zăpadă și de o mare simțire. Avem aceeași situație la mine, nu sunt nominalitate între comunile Mircești. Deci noi am făcut toate demersurile, toate adresele au. Trebuie să deasă hotelul. Eu Comitetul Județean pentru Situații de Urgență și hotărârea am semnat-o astăzi. Fără ea n-aș putut să dau niciun leu. Culmea este că am vrut să semneze altă, dar nu a fost prefectul și am semnat-o tot eu, și pe una și pe cealaltă. În fine. Atunci când se poate că toți sunt foarte generoși. Acum nu vă ascund faptul că erau consilieri care spuneau, dați câte 15.000, dați câte 20.000, hai să dăm câte. Și dumneavoastră nu vă lăsați duș de, domnule, a aprobat Consiliul, am acoperit. Nu ai. Nu ai, pentru Consiliul spune, domnule, noi considerăm că dăm bani acolo. Dar, dacă este legal sau nu, ăla care semnează, dă subsemnat. Bine. Hai să trecem atunci la ordine de zi. Tu trebuie să mă responsabilitate. Bun. Niște cu asociația, da. Deci cineva potrivă? Bine, deci performanță de mai este. Chestia este că ei n-au presupus de ingel, mai degrabă au irosit, dar n-au stăpânit. Avem așa și în Consiliu. Deci cine este pentru? A? Păi asta fac de acum numai... Da, e adevărat. Dar trebuie să am și o alioră de polițian, știți? Adică să nu mă țin de cuvânt niciodată. Pe altfel, dacă nu spui niciun, cum câștigi alegerile? Uite la Cernesc. Decât o spus, e soluționată, știi, de... Deci, părerea mea este că, totuși, excluderea orașelor din această listă, nu, pentru că sunt orașe la noi care sunt aproape cât o comună. Deleniu are mai mulți locuri. Dar nu eu. Domnul Costiche, ia ISU să întreabă. Ia pe cei de la ISU.
nu știu de ce au făcut. Codina are 2 sate. Și orașul Am 3 sate care mai are mult, 2 mai cartiere. Eu, când am vrut la 24 de comuni, 24 de comuni, eram sigur că nu merge. Atunci am mers pe 93, lista tuturor comuni. Nici un oraș nu am. Sunt 18 km de 5 orașe, nu? Eu am promutat la domnul Risc cu autocâncredere. Uitați, am plătit motorina, am luat de 5 milioane motorină. I-am dat într-o zi, numai într-o zi. Și nu ne-au rezolvat treaba. Deci nu credeți că nu ne trebuie și nouă la oraș. Și acolo... Dacă ne faci să o facă. Am propus că nu ați dumneavoastră. Necesități. Nu știu de ce nu... Bine, Cum a spus domnul primar la teren, eu le-am dezăpezit pentru că omul nu așteaptă să iei județul motoriză. M-am dus, am intervenit cât am putut și eu. Când se dă o chestie la Consiliu, foarte bine, atunci nu facem discriminare. De aici la oraș. Nu îi cerem nici nu... Da, să trăiem așa. Aprobarea programului anual de reparații, dotări și investiții pe anul 2020. Pe de o parte, pe de altă parte trebuie să modificăm în actul constitutiv al societății câteva puncte conform ordonanței 109 privind, apărut în noiembrie anul trecut, privind ordonanța guvernanța corporativă a întreprinderilor publice. Sunt de administrație, cum scrie la noi în actul constitutiv, trebuie Consiliul de Administrație numit pe baza unui evaluator de resurse umane și pe baza depunerii către oferte de cine vrea să vină la noi în Consiliul de Administrație. Noi am discutat punctele care sunt conform acestei ordonanțe. Dacă dumneavoastră aveți întrebări. Acum alege un președinte care are și puteri de ordonator principal de credite, care are și, să spunem, prin lege asigurat faptul că poate delega din atribuțiile lui către manager. Prin urmare, cel care va fi puternic de aici încolo va fi președintele Consiliului de Administrație. Directorul va fi un manager care se va supune Consiliului de Administrație, care are o mulțime de responsabilități. Adică se poate ajunge la mitică și din Consiliul de Administrație. Sigur că eu bănuiesc că cei din Consiliul de Administrație, ca să nu aibă riscul ăsta, o să delege la manageri o mulțime de atribuții. Eu m-am gândit la domnul Doruș să fie președintele Consiliului de Administrație. Că de mult tot spuneam eu că ar să-l schimb pe domnul Toma și am să-l pun pe domnul Doruș. Acum nu știu dacă ar să vrei și el, că poate ar să concureze și el la... Dar ei s-au înțeles foarte bine și sunt sigur că vor înțelege bine și de aici încolo. Pentru că orice am spune, totuși Rajaf este o regie care e serios și merge destul de bine. Nici n-are cum să meargă rău, pentru că apa acum e mai scumpă decât bine. Sunt firme care au apă distilată din apa salină, care vând cam la același preț, apa cu... Deci că noi dăm 1000
1000 de litri în metru cub. Și nu se cumpără la metru. Și are apometrii excepționale. Adică să învăț Ilie Dracu. Eu, de pildă, 2 persoane, 40 de metri cub într-o lună. Deci, la mine e și mai cu rău. Credeam că e o spartă, o conductă, dar am urmărit, nu se învârte. Dacă proprietul e închis, nu se învârte. Nici o, mă rog, rocică din apometru. Dar merg foarte bine. Probabil că sunt accelerate din fabrică, ca să nu meargă dracu. La 6-7 lei, nu? Apa. Canalul, 6 lei. Tot. Cu canal, cu TVA. Da. Ca de aici 1,50 lei și TVA-ul, nu? Da, e adevărat. Un om expiră cam 300 de mililitri de apă pe zi. Expiră. Deci, dacă socotim așa într-o lună, cam 9 litri. Expiră în aer. Aia nu mai vin în apa de la canal. Dar o plătim totuși. 9 litri, frumos. Domnul președinte, 9 litri din 5 metri, sau 3 metri cub, care sunt 3000 de litri. Da. Consumul în oraș și cam 3,5 metri cub de persoană pe lună. Adică 3500 de litri. Și spuneți dumneavoastră că 9 se evapă. Când mai udăm și grădina... Bun, aia nu trebuie să udați din apa potabilă. Eu vă spun care e justificarea în toată lumea, nu numai la... Ia gândiți-vă, cu așa răspunsuri mai foarte, rămâne el direct în motiv. Domnul Doruș, vă rog să luați în primire. El poate să nu mai mă numească director, dar și... El poate să nu Dar aș vrea să spunem și lista celor care au depus, da, care au depus sau au obținut avizul de la evaluatorul independent. Evaluatorul de la București. Da. Deci și-au depus, deci a fost publicat în ziarele centrale, Bursa, și conform ordonanței astea trebuia în 2 ziare centrale economice și financiare. Noi am publicat în ziarul financiar și în Bursa și pe site-ul societății. Au depus 11. Consiliul Județean avea dreptul la 2 funcționari publici. Da. Ca să știi, da. Deci au depus 11, au trecut ca admiși 9. Pot să-i citesc în ordinea în care au fost intervievați. Arvinte Elena, Pălățelu Ion, sunt de la Consiliul Județean, Doruș Mihai, director clinic la Habital, Toma Ion, Sălceanu Alexandru, este decanul de la Electrotehnică, domnul Popa Gheorghe, profesor, fost rectorul Universității, domnul Crescu Mihai, tot rectorul Universității Tehnice de data asta. A fost. Da? Sălceanu Luminița, de la Societatea de Spații Verzi, și Cirilă Marena, director economic de la Apa Vital. Au fost respinși, dar nu au întâlnit condiții. Nu, acolo au luat. Ori, mata cum de-ai scăpat? Ca și domnul Pălățelu, mai sunt în doi. Negativ. Deci, conform actului pozitiv, lista AGA societății decide membrii din Consiliul de Administrație, dar trebuie avizat și de către Arsaci. Fiecare administrație societatea și răspunderea este lor, la lor vor delega către directorul executiv o parte de responsabilitate. Dar delegarea nu înseamnă absolvirea de responsabilitate. Treacă ușor, că dacă treci prea repede,
opune cineva? Planul de investiții din fondul de coeziune. Aș vrea să 16 proiecte, 16 contracte. În momentul de față noi avem semnate 5 contracte, avem 5 proiecte puse licitației PSA în diverse faze și luna viitoare vom lansa celelalte 6 proiecte. În general sunt extinderi de rețele apă canalul de contracte semnate. Informarea privind cofinanțarea. Deci sunt cele 10 autorități care au virat niște bani către APA Vital pentru a putea cofinanța aceste proiecte. Din păcate, anul trecut, toată valoarea care era prevăzută a fost virată. Holboca a plătit tot ce era și jumătate a plătit Bârnov. Celelalte autorități, municipiul Iași, Miroslav, Ciurea, Tomești, Târgu Frumos, Hârlău și Coduilai n-au virat nimic și anul ăsta se adaugă cu ceea ce aveau prevăzute pentru anul acesta. Vă rog frumos, pentru că începem să facem lucrări la dumneavoastră, cât e de la Uniunea Europeană, cât e de la Guvern, cât e de la autorități locale. Cum vedem, încep lucrările, cum vedem? Bine. Următorul punct, cineva împotrivă? Mulțumesc. La Guvern pentru a obține un ajutor în motorină. Guvernul a reacționat pozitiv, domnul prefect a fost acolo și s-a străduit să obțină și domnia sa acest ajutor de 23 de tone. 23 de tone noi am lăsat la latitudinea ISO, deci Inspectoratului de Stat pentru Situații de Urgență, care aveau situația exactă din județul Iași. Și domniile lor au făcut această repartiție care, după cum ați văzut, a provocat nemulțumire în unele comune. Mai mult, orașele au fost scoase de pe această listă. De asemenea, am reușit să determin ISO să dea o hotărâre pentru un ajutor acordat tuturor primăriilor de comune de circa 10.000 de lei din fondul de rezervă și în felul acesta legalizăm acea hotărâre pe care am luat-o ca să ajutăm comunele. Însă și aici nu s-au luat în calcul orașele. Deci și de la guvern și de peste tot, viziunea este că trebuie să ajutate comunele care au 4-5 sate, toate drumuri comunale și toate aceste drumuri comunale cad în sarcina financiară a comunelor. Și foarte multe comune nu au avut resursele financiare să facă acest lucru. De aceea s-a axat tot ajutorul pe comune și nu pe oraș. Se pare mediat cum fel situația totuși și orașele. Este greu de crezut. Sunt poate orașele mici. Noi avem 3 orașe mici, din alea 5 și probabil că la aceste 3 vom găsi o modalitate de a compensa cât de cât aceasta, spun eu, ignorare fără un motiv obiectiv foarte puternic. Cine Târgu Frumos, Hârlău? Cele 3 orașe, deci Hârlău, Târgu Frumos și Coduilai.